Ziua lucrătorului în agricultură și industrie prelucrătoare a fost marcată în raionul Drochea cu mult fast. În jur de 80 de agricultori din raion au venit la evenimentul desfășurat pentru a face un bilanț și a marca succesele anului agricol 2021, dar și pentru a trasa noi obiective în vederea sporirii eficienței producției agricole. Roada bogată a fost înregistrată în fiecare gospodărie agricolă din raionul Drochea, indiferent de culturile pe care gospodarii le-au cultivat în acest an. Rezultatele frumoase au fost imortalizate în cadrul concursului Recoltarea spicoaselor și legumoaselor, unde cele mai înalte rezultate au fost premiate și apreciate cu diplome. Doamnelor și domnilor, stimați oameni ai Griei, vă spunem bună ziua și bine ați venit să sărbătorim împreună oamenii Pământului, în cadrul sărbătorii naționale, Ziua Agricultorului și al Industriei Prelucrătoare. Cu deosebit respect, pentru că suntem un neam creștin, îl invit aici alături de mine pe Părintele Pavel, protopop de Drochea și protoiereu al Catedralei Adormirea Maicii Domnului din orașul Drochea, pentru a ne ruga împreună de ploaie, de belșug și să mulțumim Bunului Dumnezeu pentru anul 2021. Stimate domnul președinte, stimați agricultori, permiteți-mi cu prilejul acestei sărbători profesionale a dumneavoastră, Ziua Lucrătorului din Agricultură și instituții prelucrătoare, să vă aducem cele mai cordiale și sincere felicitări și mulțumire pentru munca dumneavoastră, care cu adevărat deloc ușoară, dar tot atât de nobilă și necesară, cu atât mai mult într-o țară agrară, fiindcă de dumneavoastră depinde până ce de toate zilele casa și masa fiecărui creștin, fiecărui cetățean al patriei țării noastre. De dumneavoastră depinde în bună parte bunăstarea și economia țării noastre. De aceea astăzi vin cu prilej de felicitare din tot sufletul să vă aducem cu sinceritate, dorindu-vă să aveți sănătate, mai mult curaj, succes, pace și liniște în familiile dumneavoastră. În acest an, un accent deosebit a fost pus pe promovarea domeniului agriculturii prin motivarea și stimularea profesiei de mecanizator. Astfel, mai mulți mecanizatori s-au ales cu premii. Situația agricolă este una destul de bună și toți agenții economici sunt foarte mulțumiți de rezultatele pe care le-au colectat în acest an agricol. Sunt careva dificultăți din punct de vedere a climei pe care o avem la moment, sunt umidități la porumb, dar eu nu cred că asta este cel mai negativ factor. Important că toată lumea este fericită de rezultatele pe care le-au obținut în acest an. În cadrul concursului, membrii care au fost înregistrați la concurs, agenți economici, nu sunt foarte mulți și nu știu din ce cauză. Sunt 5 agenți economici, dar fiecare agent economic va fi stimulat cu o diplomă de participare și un colac. Dar anul ăsta ne-am pus pe prim plan ca să stimulăm mai mult mecanizatorii. Sunt niște premii, am procurat niște seturi de chei, ceea ce ține de mecanizare, și o să le oferim dumnealor. Au muncit foarte mult ca de obicei pentru a se bucura astăzi de rezultate bune. Agricultorii susțin că au fost mângâiați de mama natură în acest an agricol în comparație cu perioada de până acum, ceea ce a contribuit necondiționat la cantitatea și calitatea producției cultivate. În primul rând am vrut să felicit pe toți colegii mei și pe toți cei care fac agricultură cu sărbătoare profesională, să le doresc la toți mari succese și sănătate. Anul care a trecut a fost un an benefic pentru noi, poate să-i spunem că a fost unul din cei mai buni ani de când facem agricultură. La toate culturile, majoritatea, atât la culturile cerealiere, cât și la culturile, la livezile, fiindcă noi avem și livezi în gospodărie, am obținut rezultate foarte bune. Datorită acestui fapt ne-a permis să facem în gospodării careva investiții, să ne mai punem la cale unele lucruri care nu le puteam permite anii trecuți. Ceea ce
constă în anii viitori. Nu suntem chiar bine satisfăcuți, deoarece toamna avem o toamnă foarte uscată, am semănat în uscat, cultura grâului n-are sărit, dar totuși Dumnezeu e mare, sperăm că am avea o iarnă mai blândă, cu precipitații abundente, care să ne permită și în anii următori să avem rezultate tot așa de satisfăcătoare. Dacă să luăm de la anul trecut, din septembrie și până în septembrie anul acesta, am avut precipitații 710 litri pe metru pătrat, deci practic toate culturile s-au dezvoltat foarte bine, am strâns roadă îmbucurătoare la toate culturile, chiar și la este de târzii, de grupa a doua, sfecla de zahăr, că practic din septembrie și până la moment nu avem precipitații, adică o leacă mai suferit, dar totuși roada este, fabrica de zahăr practic nu reușește să prelucreze tot ce am crescut noi. La acelente culturi cereale suntem foarte mulțumiți, la grupa a doua, porumbul și toate celelalte culturi, tot au roadă îmbucurătoare. La toate culturile agricole, inclusiv cultura sfecle de zahăr, s-a obținut roadă bogată, de la 3 la 5 tone per hectar. Însă, o roadă mai bună nu înseamnă și un preț mai mic. Можно смело утверждать, что этот год для аграриев, для сельхозпроизводителей стал самым лучшим во всех аспектах. С одной точки зрения, это и высокий урожай практически по всем культурам, и с другой стороны, небывалый спрос на эти культуры на мировом и на внутреннем рынке, а в связи с этим и спровоцированный рост цен на эту продукцию. И если в разрезе про культуры, то можно говорить про то, что урожаи озимой пшеницы, которые достигли 6 тонн в среднем на гектар, по сравнению с прошлым годом, где в более южных регионах, скажем, в Фалежской зоне, от 1 тонны на гектар, и в Дрокевском регионе около 2-3 тонн на гектар, эти урожаи в 5 раз больше в этом году. И это только благодаря удачному стечению климатических и почвенных погодных условий. При том, что как в прошлом году агротехнология была на высоком уровне, выполнена так и в этом году. Если сравнивать урожаи кукурузы, то в этом году они колеблются в пределах от 10 до 12 тонн на гектар, по сравнению также от региона, в зависимости от гибридов, сроков посева, от ФАО, то есть периода вегетации выбранных сортов. По сахарной свекле урожай в этом году колеблется в пределах 55 и даже до 70 тонн на гектар. Опять-таки зависит от сроков уборки, от выбранных гибридов и плодородия почвы, на которых они были высеяны по севообороту. В прошлом году урожаи они колебались в пределах от 40 до 47 тонн на гектар в среднем. În acest an, agricultorii s-au confruntat și cu unele probleme. Creșterea bruscă a prețului la combustibil a scuturat buzunarele agricultorilor. Mai mult ca atât, tinerii agricultori susțin că agricultura este pâine grea. Avem 500 de hectare, cu care îl prelucrăm suntem 3 mecanizatori. Anul acesta am întâmpinat probleme ca scumpirea motorinii. Cam greu. Primul rând, agricultura este foarte greu. Face agricultură. Dacă faci agricultură de calitate, trebuie, în primul rând, să ai tehnică de calitate. Și asta e. În raionul Drochea a devenit o tradiție de a marca ziua agricultorului, a face totalurile anului agricol, a venit cu mulțumiri către cei care muncesc din zor pentru a ne bucura cu roade de calitate. Potrivit lui Ion Dascăl, vicepreședintele raionului Drochea, profitul din acest an le va permite agenților economici să-și continue munca cu mai multă îndrăzneală. Astăzi este ziua agricultorului care se desfășoară în raionul Drochea, unde agenții economici s-au întrunit pentru a face un schimb de experiență, a analizat totalurile care au fost anul acesta foarte profitabile pentru agricultură, dar chiar dacă au fost profitabile, agenții economici anii precedenți au suportat pierderi enorm de mari în toate domeniile agriculturii și anul acesta au dat măcar datoriile care au fost acumulate pe anii precedenți.
Sperăm ca la anul să fie un an tot așa bun ca și anul acesta. Nu știu dacă a mai existat în Republica Moldova așa un an bogat cum a fost anul acesta în roadele în domeniul agriculturii. Dorim în continuare sănătate agricultorilor, nouă la toată lumea. Mulțumim că ne aduc pâinea pe masă și să aibă multă răbdare și succes în continuare. Evenimentul s-a încheiat cu un program artistic pregătit de artiștii autohtoni. Pentru desfășurarea evenimentului, Consiliul Raional a alocat 100.000 lei. În raionul Drochea sunt înregistrați peste 160 de agenți economici din domeniul agriculturii.